Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul să transmită în acest moment în care tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra albastră, numărul 2, piatra galbenă. O să te rog să alegi intuitiv. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru o altă persoană sau le poți asculta pe ambele și să-mi spui care dintre ele a fost mai potrivită pentru tine. Și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra albastră. Să vedem așadar situația în care vă aflați, ce anume se întâmplă și care este rezultatul final. Bun. Situația este indecisă, da? Sunt lucruri ascunse, văd eu aici. Bun. Regele de cupe, asul de spade. Aici văd o relație destul de rece, da? Ați stabilit ceva împreună, doar că cineva nu se poate ține de promisiune, cineva alunecă. O conexiune văd cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești, dar și cu zodii de aer, gemeni, balanță, vărsător. Poate în unele cazuri văd aici o veste pe care ați primit-o din partea unei instituții publice sau din partea unui șef. În momentul de față văd foarte multă agitație, da? Gelozie, cineva își imaginează că e înșelat, e înșelată. În unele cazuri este și real, să știți, toată situația asta. Văd aici o agitație foarte mare, undeva la o vreme de seară. Sau agitația asta chiar poate avea legătură cu faptul că cineva nu cunoaște foarte multe detalii. Fie tu nu știi multe detalii despre persoana asta și îți faci tot felul de gânduri, sau despre locul ăsta de muncă. Cineva își caută o nouă iubire în secret sau cineva își caută un nou loc de muncă aici. Văd niște probleme pe care cineva le are. Da? Pentru unii pot fi niște probleme financiare, dar pe de altă parte simt aici foarte mult haos, foarte multă iluzie, privind o poveste de iubire, da? Pe care cineva nu vrea să-și o asume, cineva evită să semneze un contract, cineva evită o relație serioasă, o căsnicie serioasă. Da? Mai văd aici și faptul că este cineva care vrea să facă fie ceea ce îi place din punct de vedere profesional și luptă pentru asta, fie simte energia unei persoane care cumva se află într-un triunghi amoros. Foarte ciudat. Să vedem ce se întâmplă. Împăratul și cu împărăteasa. Wow! Dragilor, o legătură cu zodia Berbec, Taur, Balanță. Aici este clar o energie de suflete pereche și o discuție între doi șefi, între două persoane importante. Te întâlnești cu o persoană care este de nivelul tău și ai o discuție foarte frumoasă. Dacă ești o persoană singură, uite, apare cineva în viața ta, mai ales dacă ești între două opțiuni sau nu știi pe cine să alegi. Unii vă puteți întâlni cu un cuplu pe care îl respectați foarte mult, un cuplu puternic, da? Care are un rol foarte important. Puteți să aflați ceva de această relație. E o relație veche, e o relație oficială aici. Uite. Împăratul ăsta e foarte sigur pe el, adică aici apare o veste în legătură cu acest contract sau se ia o hotărâre în legătură cu această relație serioasă. Împăratul asta vrea. Sper că e o discuție aici cu un avocat, cu ceva. Unii să știți că veți auzi de o problemă într-un cuplu.
Da? Acum, dacă relația nu mai funcționează și ești femeie, eu mai văd pe cineva care e cu gândul la tine. Cineva care atunci când te cunoaște și acționează, uite, deja te urmărește persoana asta, deja vrea să te cunoască. Mai văd pentru alții și un scandal care se poate produce într-un cuplu, într-o relație oficială. E ceva vechi, e ceva intens. Puteți să aflați aici că sunt niște probleme. Hai să vedem rezultatul final, ce se întâmplă. Avem spânzuratul, da, și 4 de monede. O legătură cu zodia Pești. Păi, în final, aici văd o persoană încăpățânată sau cineva care se sacrifică, cineva care nu va renunța la o situație. Văd o surpriză pe care o vei avea din punct de vedere financiar. Sau mai văd faptul că la o zi de naștere, la o petrecere, poate să fie o surpriză din partea unei femei. E o femeie cu părul deschis la culoare sau o femeie care are niște probleme și vine către tine. Și mai văd aici că în final această speranță pe care tu o ai poate să devină realitate, însă ți se cere să abordezi lucrurile într-un mod mult mai înțelept. E ca și cum cineva îți spune, uite, nu mai sta, nu mai aștepta, încearcă să fugi de acolo, încearcă să pleci de acolo, din situația aia. Să vedem un mesaj din partea oracolului. Uite, un prieten, wow. Oracolul vorbește despre o persoană loială, despre o persoană stabilă, da? Și e ceva legat fie de o moștenire, de un bărbat mai în vârstă. Poate un prieten, da, are probleme cu cineva sau un prieten care vrea să te cunoască mai bine. Și mai văd aici pe cineva care va dori să știi să se împrietenească cu tine, dar e o persoană foarte sigură pe ea, pentru cei singuri, pentru cei aflați într-o relație. Un prieten vă poate sfătui în legătură cu această situație. Sau mai văd pe cineva care nu vrea să plece, da? Cineva care stă și își păzește aici banii, își păzește averea, reputația. Da? Și atenție puțin pentru că va apela la tot felul de tehnici. Va apela la tot felul de tehnici. Aici, dacă e o persoană care vă promite că o să facă nu știu ce și că o să se schimbe, nu e așa. Uite, și îngerii îți spun că este momentul să preiei controlul înapoi asupra vieții tale. Să te eliberezi dintr-o situație. Dar pentru unii simt o eliberare forțată. O eliberare forțată. Bun. Și mai este un sfat, și anume să lăsați trecutul în urmă. Dacă cineva v-a dezamăgit odată, cu siguranță o face și a doua oară. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu mare drag și să ne revedem cu bine și data viitoare și te invit cu drag și la numărul 2 dacă vrei să mai vizionezi. Să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales numărul 2, piatra galbenă. Hai să vedem pentru voi situația în care vă aflați și ce se întâmplă. Care e rezultatul final? Să vedem pentru cei de la numărul 2, piatra galbenă. Bun, a început citiri. Și pentru voi ceva e misterios, ceva e ciudat. Aici e împăcare, despărțire. Împăcare, despărțire. Pentru unii așa simt. Cineva e foarte gânditor aici să renunțe la o situație. Da? Sau cineva văd că are niște probleme aici, se simte singur, abandonat și încearcă să găsească o soluție. Cineva poate să vină să-ți ceară ajutorul sau poate chiar tu ești în această situație. O legătură văd aici cu zodia Săgetător pentru unii dintre voi. Hai să vedem situația. Avem îndrăgostiții și cu asul de cupe. Ok.
cineva nou care a apărut în viața ta sau care urmează să apară. Mai văd pentru alții și două caractere opuse. Cineva nou care a apărut în viața ta sau poate te uiți și cauți o nouă persoană în viața ta. De asemenea, văd noi emoții în cadrul unei relații, noi discuții care apar. Poate ți-ai descoperit o nouă pasiune sau ai descoperit un nou mod de a acționa. Da. Cineva aici se gândește serios să facă o alegere. Nu știe încotro să meargă. Este o alegere pentru inima sa. Văd o persoană foarte iubitoare, da? Cineva căruia îi place să trăiască viața din plin, dar care este foarte instabil atunci când vine vorba de emoțiile sale. Nu știe ce vrea. Și văd aici că ceva totuși se mișcă greu. Uite, cineva tot încearcă să păcălească pe altcineva în această situație. Cineva tot evită, cineva tot spune hai că fac, hai că se rezolvă. Atenție foarte mare pentru unii dintre voi pe un triunghi amoros. Pentru că, uite, e cineva care e foarte sigur pe el atunci când vine vorba de casă, de familie. Cineva nu vrea să-și lase rădăcinile, nu vrea să-și lase această stabilitate pe care o simte. Da? Să vedem ce urmează. Puterea, 10 de spade, o legătură cu un leu. Aici apare o provocare, fie pentru tine, fie pentru persoana la care te gândești. O provocare care va fi destul de dureroasă pentru cineva și care va închide definitiv o luptă. Pentru unii văd gelozie, văd lupte de orgoliu. Poate apare cineva care îți ia mințile și care îți dă puterea să închizi, da, ceva anume. Unii văd că puteți să intrați în contact cu o persoană care are foarte mari probleme și care vă cere ajutorul. Da? Uite, e vorba de un final, de ceva ce se închide. De ce? Am întrebat de ce. Pentru că cineva va da dovadă de sinceritate. Da? Pentru că se va clarifica ceva legat de o problemă oficială, de o persoană importantă. Cineva va dori să spună adevărul. Sau mai văd faptul că apare o speranță, apare cineva, apare o idee, e ceva de care tu te vei agăța și vei reuși să ieși din această situație. Prea multe cărți, da? Și uite, e ceva legat de o femeie care face un drum la o vreme de seară către tine sau cineva care plănuiește o plecare către tine. Cineva aici va lua o decizie, uite. Dacă ești o persoană singură, aici văd că vei avea puterea să ieși fie dintr-o prietenie toxică, fie să îndepărtezi din viața ta pe cineva care nu-ți vrea binele, care are probleme. Ce se închide? Uite, se închid aceste vorbe, se închid aceste lucruri urâte. Da? Pentru că văd aici totuși și pentru unii multă tristețe, da? Multă apăsare. Se închide perioada asta, gata, se duce. Am întrebat cum anume. Printr-un mesaj pe care îl primești, printr-un drum pe care cineva îl face către tine. Da? E o persoană care a trecut prin multe, care are o experiență foarte mare de viață.
Și e cineva care riscă. Deci cineva să știi că va risca aici și va veni către tine cu o veste. Poate să fie o nouă persoană, dar repet, în momentul în care scapi de această energie negativă. Bun, rezultatul final. Avem nebunul și cu 6 de monede. Foarte interesant. În final, văd aici fie că primești bani din două părți sau că vei reuși să te împarți într-un mod favorabil între două situații. O nouă persoană, un nou început, văd aici. Uite, o surpriză pe care o ai la o zi de sărbătoare, la o zi mare și are legătură cu un copil sau cu o schimbare, cu o călătorie îndepărtată. Na, deci afli un secret. Wow, dragilor, aici poate să fie cineva care apare pe neașteptate și care e foarte hotărât sau hotărâtă că dorește ceva stabil cu tine, ceva serios. Asta e absolut fantastic. Cineva apare în ultima clipă aici pentru unii dintre voi. Și uite, iar mi apare un nou început, o veste. Hai să vedem îngerii ce spun. Au ieșit două mesaje. Primul este să fii atent la semnele pe care Universul ți le oferă, mai ales dacă relația nu funcționează, sau să fii atent la persoanele care nu sunt ok în jurul tău și îngerii îți spun să continui să-ți chemi acel suflet pereche. Rugăciunile tale, afirmațiile tale și vizualizările vă pot aduce pe voi împreună. Însă, uite, cineva trebuie să renunțe la o fostă relație. Și cineva va renunța. Hai să vedem și oracolul ce spune. Oracolul, uite, accentuează mesajul. O surpriză pe care o ai printr-un mesaj, printr-un e-mail, care va aduce schimbare, care ți aduce schimbare, care ți aduce, uite, abundență. E o perioadă care se închide. O perioadă mai puțin plăcută. Pot urma aici niște schimbări financiare pentru unii. Dar, uite, văd și un proiect bun, văd însănătoșire, liniște. Deci omul ăla pur și simplu îți schimbă viața. Uite, pentru că mie mi-apare un final și un nou început și o transformare uriașă în următoarea perioadă, de care este adevărat, cuiva este teamă. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag și vă mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că te-ai abonat acestui canal. Dacă n-ai făcut deja aceste lucruri, tot îți mulțumesc în avans pentru că sunt sigură că o vei face și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.